copilașilor, astăzi ne vom juca Roblox. Ok. Hai să vedem ce să ne jucăm. Making Skin. Acest joc ne vom juca fiindcă e preferatul meu. Can't say it a letter. Și se pare că ce să mai vorbim? Ce zice aici? Name sport. Football. Ok, și eu trebuie să câștig asta ca să ajung acolo la timp, dar nu pot efectiv ce se întâmplă cu mine. Poate nu trebuie să fac asta, fiindcă uitați ce schemă am. Și acum pot să mă duc la ăștia, vedeți? Că am trecut deja de scris. Fui. Așa, hai. Hai, că vreau să mă urc pe una dintre voi. Nu, hai să văd atunci cum facem mobiul ăsta. Nu pot să zic nici la mine. Nimeni nu se duce. Hai, că nu vreau să mă sacrific. Hai! Trag una. Trag una, nu știu ce. Vă trag una. Aia. Vă dau una. Mă duc eu. Ha, fetiță cretină. Ok, că eu vreau să fiu prima. Oh! Star, bună! Stai că e... deci deja a început. Stai, țărcă-mă. Ciao! Fac vlog. Vlog. N-are nimic. Ciao, fac vlog. Unde ești, frată? În ultimul timp, cam zic frată. Star, mai ești pe linie. Star, o ieși din joc, fain și frumos. Și mai am și două linguri, că am zis să fac vlog. Fratiniu doarme, nu doarme. Hai, name color. Purple. Purple. Roșu, slab. Flamingo. Nu flamingo. Cocolix. Da, Colix. Uite, mărflamingo. Mărflamin. Name spell. Super. Superman.
Hey, name a squirrel, name a pet. Un animal. Ce animale există? Câine. Ce mai există? Pisică, vacă. Cum e vacă pe engleză? Cat, fish. Așa. Name an animal. Ai, doamne, am uitat toate animalele. Există 1100 și le-am uitat. Să-mi gândesc repede animale. Câine, urs, vulpe. Na bine, hai că scriu dog. Nu, bear. Disney movie, hai să vedem. Snow White. Am citat. Scuze? Dinozaurus Rex. De ce mai e corona? Că oricum e o spină. Croissant, fast food, KFC, nu, Pizza Hut. Pizza Hut. Doamne! Același lucru nu trebuie. Pizza Hut. Numai că am scris greșit. Na. Name a fruit. Nu, dragon. Passion fruit. Apple. Doamne, watermelon. What the heck, am uitat de el. Purple. N-am uitat de purple. Și asta nici ea. Name a color, name a country. China. Name a flower. Nu, rose, nu lily. De fapt și ceva mai bine pun liliac. Mai bine pun trandafir rose. Name a candy. Cotton candy. Cotton candy. Living room, nu. Bed. Bedroom. Sper să nu știi, mai am făcut de câteva ori live și tot sunt obișnuit să fac așa ca să văd dacă câți oameni sunteți. Ok, partea asta cam nu știe sau ce. Scuzați-mă, sunt puțin răciută, dar n-am nimic. Name a holiday! Yay! Christmas! Aha, nu știi, frate. Name an ice cream flower. Name an ice cream flower. Vanilla. Acum cine-i sus? Și am două inturi pentru că nu știu. Joker. Ui, am câștigat și ați văzut că am câștigat. Și că la clau, nu gat. Adică că n-am câștigat. Să vedem ce să ne mai jucăm până una alta. Hai, domnule.
ce ne mai jucăm? Ne jucăm asta? Da. Eu. Da, babau! Să vedem ce ne mai jucăm. Are 11 minute. Avem Bobox. Avem, putem să ne uităm la calitate. Cum e viața lângă mine și realizez. Că m-am cam blocat acolo pe TikTok. Și tot eu care zic, eu nu mă uit pe TikTok. Toată ziua mă uit când îmi caut videoclipuri să reeditez. Ok, până atunci pe cap cu T. Cred că am ce să caut. Acolo. Să vedem ce mai putem să ne jucăm. Omeldi. Bine. Frate meu are pe tralala. Și asta se aude dacă auziți muzică. Floca, floca. Ok, stați. Ne descărcăm prima dată Spotify, oare? Nu. Hai să ne jucăm. Designing House, nu știu dacă am scris bână, Home. Ce face și s-a jucat Cocos? Dacă zic Cocos și știți la ce mă refer, e bine. Fiindcă sunteți faini adevărați. Hone, mamă. În fine, hai să ne uităm puțin pe YouTube la asta de pe Cocolix. Vreau ice cream. Ei, valeu. Dați puțin așa. Eu nu s-a abonat la ei, doar că ideea e că fratele meu se uită la ea, care ați văzut. Să vedem ce ziceam. A, da, Cocolix. Cine zice că normal nimeni nu se mai uită la Cocolix, că e cringe? E bine, cei drept, voi sunteți tari. Și să ia, ghiciți ce? Gemini mereu, înseamnă că voi sunteți tari. Cei care cred că Cocolix nu-i tare. Fără supărare. Vreau și eu ciocolată profa cu mostață. Oameni. Stai o țără. Nu înțeleg. Trebuia să găsesc repede asta, dar nu prea găsesc. Auzi. Stai că casa abonaților. Casa abonaților. Flipper House. Yay! Flipper House. Hai să vedem care-i. Să fac picior. Nu e asta. Nu. Asta oare? Da, asta e. Housing Fix and Flipping. Sincer, nu cred că ăsta e cel pe care are Cristuna, dar na. Aici voi avea destul de ștergi. Deci, efectiv, am filmat ceva care era ceva de pe Messenger și am tăiat partea aia.
Și cred că am tăiat și cel de la WhatsApp. Parte. Deci au vrut să încarcă. Oh my god, ce casă bulgară mi-am cumpărat. Nu puteam să-mi iau și eu una mai curată. Stai că nu mai deschid. O curăț direct. Curăță-te! Nu merge. Nu. Închide-te, hai. Așa, hai să luăm ăsta de vândut. Pe 32 de lei, ești bună. Hei, ce am zis eu? Hai să vindem toate ușile. Că oricum ne cumpărăm altele. Acum se uite și fratele meu la mine. Mua! Bebe. La, tra-la-la, ai pus. Tata. Ok. Naruto. Doamne, trebuia să-i pun pe oamenii de la cine au cumpărat casa să facă curat. Nici am cumpărat o casa asta mizerabilă. Ce ați făcut aici? Petrecere? 40, 24, 28, 40 e bună, 36, 66, 24, un geam 24 de lei, aoleu, trăiesc în paradis. Asta 48, foarte ieftin. Asta 40 extra ieftin. Asta 40 extra ieftin. Iar de mizeria. Mai am ceva de vândut prin casă? Dar din afară. Ei. Nu cred. Ce-ați făcut și pe afară, măi? Bine, poate reușesc să-mi iau altă casă. Sau... Hai să vedem. Case. Unde dau? Aici. Workbench. Buy a house. Mamă, imediat am cât îmi trebuie, băi. Trebuie să mă duc la lucru. Hai, du-te la lucru cu mine. Mergi la lucru să faci 2900 să ții casă nouă. Am casă nouă. Hai. Dăm aici, la măturică. Fua, sunt ninja. Foto, Lima. Ninja. Dar nu poate să sari aici. De ce ești galben? Aia Lulu. Da, lucru. Aia Lulu. 70 numai. Bă, dar ăștia își bat joc de mine. Iubesc bebe mult. Am zis că îl iubesc pe bebe mult. Am vrut să vând tot de acolo. Ce proastă-s. Bine, acum nu cumpăr din banii mei, din banii lor cumpăr. Și pot să cumpăr, de exemplu, asta, dar nu mă lasă să iau, deci trebuie să fac o muzică ăștia. Hai, gata. Prostelor. Eu dacă vreți dau și pe cover să aveți mai mult de plătit. E, nu mă credeți în stare. Mai am nevoie de bănuți. Mai un pic fac. O 2200. Sper să nu regret că mi-l dezinstalez și reinstalez. Rugați-vă pentru mine. Ce faină își fac. Stai să văd cât costă. 10, vai de capul meu, și pe centimetru pătrat îi vindici. 60, încă puțin. Acum mai trebuie și să decorez baia. Stai că o pentru dor.
M-a blocat aici. Hai. Bat. Hai că o pun, uite, stai aici. Așa, vină mai cu asta mea. Aici te pun. Pe tine te pun aici. Dar trebuie să le pun cum vreau, nu? Așa, asta punem fix aici lângă. Pinky 2, aici fix lângă. Aici punem fix. $100 numai. Încă o tură. Cam... Hai să vedem unde punem asta. Heco. Na, că mai trebuia să le iau o dată. Bă, nu, numai nu-ți fie lene. Hai, bine. Ok, câte minute au văzut? 24. Acum mă scăp de tine ca să urâte. Hai să mă duc la mobiliere sau unde era să cumpăr casă nouă. Aici oare? Așteți-mă. La tabletă. 6700 casă frumoasă la 6700. Mă, și casa asta atâta costă ea. Wow, ce casă e faină. Un LE, am zis un LE, nu toate. Dar să așa scumpe. Ultima e cea mai scumpă, dar e și cea mai frumoasă. Hai să vedem aia pe care ne-o permitem noi. Nume, apartament și ăsta e apartament. Bine, hai cu Google. Am crezut că nu știu ce atât am făcut cu ea. Mă, da să-mi bag piciorul și asta e tata, e mult, dar să-mi bag piciorul în ea. Da, lumea. Stai, dau la asta. Vreau să vând. Pa. Cu voi au fost eu și vă salut pe data viitoare. Pa!